Salutare toată lumea, eu mă numesc Antonio și bine ați venit la primul meu episod de pe acest canal. Aici împreună cu Bogdan. Yeah. Și seria asta o să fie, adică nu o să fie toată multiplayer, o să mai fie și single player și multiplayer. Să nu vă așteptați că toate să fie multiplayer. No, și hai să începem să luăm niște lemn. 16 bucăți de fiecare, ca să facem 2 stacuri în total de lemn prelucrat. Da. Iau 2 bucăți deja. Și o să luăm atâta lemn deoarece o să ne ducem în mină. Și o să stăm acolo ceva timp, dar nu în episoadele astea. Da. Acum Nu în episodul ăsta. să mai O să mai stăm pe aici, pe afară, să mai luăm câte ceva. lemn. Cât ai? 8. 9. La fix eram când ai zis tu. 9. Hai de capul meu. 10. Să ne facem, luăm lemn să ne facem unelte de piatră, nu de lemn, că sunt cele mai slabe. Și avem cal! Ăsta e a meu. Bine. Dar te rog să nu. Nu-l omor, că ăsta să nu-l omor, că te omor. În realitate. Da. Deci 16 Cât ai? bucăți. Eu am 12 bucăți. Eu am pom de asta mai mic ca să am fix 16. 13? Păi, 15. Dacă vrei ia mai mult. Eu am gătat unul. Că nu contează dacă ai mai mult. O, ce mare e al meu. Adică? Un pom? Bă, Nu. eu am un sampling și un măr. Gata, 16 bucăți. De unde e sapling? Am de la un copac. Ce e sapling? Ah, sapling-ul. Puiuz de copac. 18 bucăți. Hai că ne ajunge. Dacă să le iau. Adică ia mai Bă, mult. eu am luat altfel de lemn. Alt tip. Un tip și un tip. Ia și tu. Îi mai iau și eu din ăsta să ne facem o casă astăzi. În episodul ăsta. Dacă așa. Nu o să ne facem casa, adică pentru totdeauna. O să mai facem mai multe. Asta o să fie casă care o să o distrugem în episoadele viitoare. Gata. Am. Și o să facem una mai complexă. Bun, hai să facem. Și ai. Stai să mai iau și eu lemn din ăsta. Bine, eu te Cum se numește? Lemn de dark. Da. Nu știu cum se traduce. Dar. Un pic. Să am fix. Adică un pic. Am 8 bucăți, mi-ajunge. Ia am 6. Hai să stabilim undeva. Bun. Am. Aici că avem și apă, ne putem face și fermă. Stai. E un loc perfect. Stai puțin să vin. Să plantez sampling-ul. Stai numai un pic. Îl plantez? Sapling-ul? Da. Și am sapling. De la de altfel. Îl plantăm? Aici, la pădure, ca să nu... Da. Să nu Ne trebuie mâncare. Stai să fac eu un topor și să fac sabie. Nu topor, pickaxe. Gata. Am fost. Unde să pun crafting-ul? Aici. Da. Că după aia îl mutăm. O să-mi fac. Ce? Să lucreze lemnul. Vrei lucrează. Bă, da, mult ai. Nu mai pot. Eu iau piatră în jur de 14 sau 13 bucăți. Pentru că îmi trebuie să fac furnace, ce mai trebuie? Topor de piatră și târnă copt de piatră. 4 bucăți am de lemn. Bună, bravo. Ce să fac? Ne trebuie chest. Chest? Da. Fă-l, că nu ne trebuie acum. Adică itemele alea bune le pun acolo. Să fac? Ioi, dar acum ne mai trebuie mai mult. Să fac? Fă-l. Ne trebuie în jur de 20-25 de bucăți, că suntem 2. Da. Deci nu mai am lumină. Mă duc sus ca să se vadă pe filmare mai bine. Ce faci acum? Am pus chestul. Bun. Aici am crafting. Iei piatră? Da, eu iau multă piatră. Bun, eu mă duc să fac bețe. Bine. Fac multe? Nu, că am făcut și eu. Câte ai? 32. Ai prădată lemnul? Vai, omule. Dar mai am. 26 de bucăți, nu contează. E și noapte, trebuie să ne facem repede casă.
Ioi, mă, dă repede lemnul. De ce? Să fac sabie, nu lemn. Dar ce ai văzut? Nimic, dar Stai să-mi fac eu. Mă, dă piatră. Stai mă un pic. Dă piatră. Una, două. Dă tabăr. Cine vine? Zombie. Zombie! Bă, omoră-l. Eu l omor cu pickaxe. Nu știu ce dai. Eu cu bețele. Eu nu. La mine nu știu de ce nu se aude. Acum se aude. Ai. Bun. Bă, dă-mi repede piatră, mă, să fac sabie. Nu mai striga așa. Îți fac eu acum, că... Una, două... Unde e chestul? Aici. Să pun un chest. Ce, sabia? Stai să mai fac ceva pentru tine. Dă încoace. Ne-a luat sabia. Ia, ți-am mai dat ceva pentru tine. Ah, tu poți să au text. Păi ce ai acolo? Ia le pe amândouă. Ok, mersi. Asta nu trebuie. Dar acum... Ce-am vrut să fac? Da? Mi-a strigat cineva. Bun, eu cu sabia pregătită. Sabia pregătită? No, bun. Hai să ne facem casa, eu încep să mi-o fac. Dar facem amândoi. Adică, Nu eu fac măricică un pic așa. 8 de 4 în sus. E cam micuță, dar contează pentru două lucruri. Dar facem două. Ce ai găsit? Ah, zombie! Ce-a omorât? Nu. Ești noob, alău. Dă în el. Sunt mai mulți. Stai că te joc. Nu trebuie mâncare. Du-te, omoră porci. Dar nu găsesc porc. Spider, îl omor eu. Dar nu găsesc porc. Îți dau ceva de mâncare. Da. Bine, mie Ia, mănâncă-l pe ăsta. Ia. amor. E, nu mă, ăla îți dă efecte mari. Dar... Efecte supreme. Nu l-am luat. Ah, gata. Și, Eu am ceva nou. bă, nu-l mânca, că ăla îți dă poison. Da, nu. Nu, și aici încheiem și acest episod. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să vă abonați, să dați like. Dacă vreți să fiți la curent, să vă abonați. Da, și ne vedem data viitoare. Pa! Zi și tu pa! Pa!